Gestionarea timpului și productivitatea. Cum puteți să vă optimizați timpul și să obțineți rezultate maxime? Această carte face parte din seria Cum să. Autor Owen Jones. Narator Doina Pantaz. Publicat de Tech Time. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru achiziționarea cărții Gestionarea timpului și productivitatea. Timpul este o resursă finită și totuși ne trezim că ne este destul de greu să-l gestionăm într-un mod eficient. Printre toate listele de sarcini interminabile, distragerile constante și prioritățile concurente, este foarte ușor să vă simțiți supra-solicitați și neproductivi. Dar lucrurile nu ar trebui să fie așa. Prin stăpânirea artei gestionării timpului și a productivității, puteți dezvălui adevăratul vostru potențial și vă puteți atinge obiectivele atât pe plan personal cât și pe plan profesional. Această carte are scopul de a vă oferi strategii și tehnici practice de optimizare a timpului și de îmbunătățire a productivității. De la principii fundamentale ale gestionării timpului la tehnici avansate de gestionare a proiectelor complexe, fiecare capitol conține sfaturi și informații practice care vă pot ajuta să preluați controlul asupra timpului dumneavoastră și să aveți mai multe realizări. Fie că sunteți un profesionist ocupat, un student cu un volum mare de muncă sau o persoană care își dorește să profite din plin de timp, această carte vă va oferi instrumentele necesare pentru a avea succes. Astfel, haideți să plonjăm și să explorăm lumea gestionării timpului și a productivității pentru a descoperi modul în care vă puteți transforma viața prin optimizarea timpului dumneavoastră cu scopul de a obține cele mai bune rezultate. Sper că această carte vă va fi folositoare, utilă și profitabilă. În prezenta carte, informațiile legate de diferitele aspecte ale gestionării timpului sunt organizate în 15 capitole, fiecare având o lungime de aproximativ 500-600 de cuvinte. Sper că vă va trezi interesul celor care își doresc să fie mai productivi sau să cunoască pe cineva care deja este. Ca și bonus, vă ofer permisiunea de a utiliza conținutul prezentei pe site-urile dumneavoastră, pe bloguri sau în buletine informative, deși este mai bine să rescrieți totul cu cuvintele dumneavoastră. De asemenea, puteți împărți cartea și puteți vinde articolele. De fapt, singurul drept pe care nu-l aveți este cel de a revinde sau înmâna cartea în modul în care a fost livrată către dumneavoastră. Dacă aveți sugestii, vă rog să le oferiți companiei de la care ați cumpărat această carte. Vă mulțumesc din nou pentru achiziționarea acestei cărți. Cu stimă, Owen Jones. Cuprins 1. Înțelegerea valorii timpului. De ce gestionarea timpului este esențială pentru a avea succes? 2. Identificarea stilului de productivitate. Cum să munciți inteligent, nu din greu. 3. Stabilirea obiectivelor și a priorităților. Strategii pentru concentrare și claritate. 4. Învingerea procrastinării. Tehnici de inițiere și menținerea unei sarcini. 5. Gestionarea distragerilor. Sfaturi pentru a rămâne concentrați într-o lume ocupată. 6. Puterea planurilor. Cum să folosiți eficient programările și listele de sarcini. 7. Optimizarea muncii. Instrumente și aplicații pentru sporirea productivității. 8. Delegarea și externalizarea. Cum să aveți mai mult timp și resurse. 9. Dezvoltarea obiceiurilor eficiente. Ritualuri și rutine pentru succesul de durată. 10. Depășirea burnout-ului. Strategii de menținere a echilibrului și de evitare a epuizării. 11. Maximizarea energiei. Cum să vă îmbunătățiți sănătatea și bunăstarea pentru a fi productivi. 12. Stăpânirea comunicării. Cum să gestionați eficient ședințele, e-mail-urile și multe altele. 13. Adoptarea creativității. Cum să cultivați inovația și inspirația în munca dumneavoastră. 14. Învățarea și creșterea. Strategii pentru îmbunătățire și dezvoltare constantă. 15. Menținerea productivității. Cum să vă consolidați capacitatea de rezistență și să rămâneți pe drumul cel bun pe termen lung. 16. Gestionarea timpului și productivitatea în câteva cuvinte. 17. Date de contact. 1. Înțelegerea valorii timpului. De ce gestionarea timpului este esențială pentru a avea succes? Timpul este o resursă prețioasă pe care o deținem cu toții în măsuri inegale. Totuși, modul în care alegem să ne folosim timpul poate avea un impact extraordinar asupra vieților noastre. În fiecare zi ni se oferă o cantitate finită de timp, iar modul în care alegem să ne-l petrecem poate determina dacă ne îndeplinim obiectivul.
Sample complete. Ready to continue?